Сяра тутурор керер мрескими синелумина, майтари, сываут, сывывет, хидолберштейн, монумеск, пендручей керер мрескими синелумина, инкади кында порут интернету, но мио по сути дойс призвечи, макунос перфект пи мини, сынул один пуцини, сказаться чува пи бузы, презентатор керер акчептат, живу сувеченди куражос, Седи шкиды гурань директ. Астазьев Фидо Берштейн. Я у локу Луи Андрей Булакан кари плынджи. Рыдает, блин. Ешь ин туалет, бэ. Сыкло. Кари ярышев пост рефузат. Дедому Андрей Настаса пентру на интервью лайв. Дзык читин тристейс. Луми фурмуасы шифери политика. Шну вам интра там скрис. Интернект.ком. Шанкаутат приколи дирыс. Шиштиц чем гасит. Ноул Криполу Толи друга! Репеди я у телефону мыны. Чик-чик-чик-чик-чик, он начертит. Алло, Стивен Спилберг в смысле. Тумауц Толи друга оскол склипнул. Зачешти у елом риджизат. Хайм приуны сани уйтем. Чи не веди, чи не уда, кума претень. Ворогун шеер, ворогун лайк. Кум сарзичи сколорем вяца вами лоршкуачивать. Да, Стивен. Шкуалчива дикетку политика. Шак и ртацима пати уня угриж май серьваса и чим комментарий. Унусы уйтила фотболку Владимир Воронин ла журнал ТВ. Алту интервью ку Майя Санду Наталья Мурар. Да ю, кум сарзычи фака числа и вакума петру дой три вами кацинтем. Да, да кюрет сиревенец до паста салведец. Петру каста кяр мерета. Сенчер, честное слово скажу. Шеварок фрмос, эй чинивание скорее Андруша. Хилмус Андруша из Федот. Андруша, ин туалет, пи унитаз, плынджик. Ларефузат, Андрей Настасы. Требя свак интервью. Пидоут за чектом, бриоледжер. Да, Андрей Настасы, урефузат. Йон целек, бенецреска, Андруша, анкнуэси. Ланивел, анкмэри, дипопат, манка, анкнуйка, Федот. Дар тот уж, салрефуз, дупат эти тентативе, блин. Ну хай с изычем пуняю круче. Да ну пуни круче тупи лайф, пуни круче пиперети. Хадис Шадар Претин с Эвидием, Чен Неструшник Ирия, Факу Претин и Мессини Настры, Пекаре, Демолтнул, а вызутший Миросыт Лапичор, то ли, как говорится, друга, Интерпретович друга, Дионди, кум вред сварет, вред, клипу фуллскрин шиё мой миг, хай клипу фуллскрин шиё мой миг, пендру, когда требу сыпуним акчентым, примурынт, пиарты, хайдит с Эвидием, сунет есть и имаджин есть и дац дештир, а Шадар сарим энурмоторов и рестройка, А еще не массигур. Ну рок тут урор, ну рок, ари даудин мы на пи фейсбук. Ну рок, вы кудра кубузили. Хадит сайч себе дем со стабилит лигатура. А еще сапус. А еще комментарий мерджим. А себе дем. Уйтац вы куму инчепи в зык видеоклипу. Уйтац вы куму мел инчепи. Дес идем плей. Ши салаузит шевой. Толи друга мюзик продакшн. Așa, dar prima scenă, pentru cei care n-au văzut, cu ce începe prima scenă? A dispărut sunetul meu, scuzați. Aici zic Toli, interpretul, cu bunica, producătorul de muzică. Zice, măi, ca făni un gheoc de șel turbat să moară tăte fetele după mine. Gheoc, gheoc, din limba italiană, înseamnă gnocchi, adică ceva paste. Să pregătească bunica paste. Eu așa zici. Și bunica zice, facem floare. Din câte știm, Toli, în limba latină, înseamnă floare. Am înțeles, mergem mai departe. Aici Toli se uite la un clip video Lumina și vede o fetiță cum aleargă. Și în loc de fetiță el scrie O-O-O, cărniță. Bravo Toli, foarte progresist. Foarte multă lume am spune că trebuie de avut respect față de femei, că femeia este egal cu doi bărbați, adică de avut o societate așa, egalitariană. Dar Toli cu un pas înainte, el nu vede doar că femeia e egală cu bărbat. Femeia mai mult ca bărbat, femeia asta bărbat, femeia asta mâncare. Și el când se uită la femeie zice, o, cărniță, nu din lipsă de respect, dar în sens că, o, o invit acasă și pentru că ea face sport, a să-i pregătesc o cărniță de asta 80-20, 80 protein, 20 grăsime, ca ea să-și replenish sursa ei de inspirație, ca și mâine să alergi și poi mâine să fii bun formă. Bravo, Toli, progresist. Mai departe, a văzut cărnița, opa,
Мы мика че фица че фигуре, аичи инка у фитица парин кадру. Аичи но инчепем с реализем бюджету ачестуй видеоклип. Че се интимплы? А давай ну видец че скрит. Ац ма дал интро парти, блин, аша с ванкурчи ку тоту. Мы мика че фица че фигуре. Патей че инколц носа видец. Хайди ца шас инчерка. Майди парти. Салут. И что ли видео корницы? Да сидучи ламимицы, ну он селек то ли, определежьте. А и че алпуником сарзичи, каорчи, барбата, диварат, кея, писти, портофел. Потому что дак и пуй, блин, дак и нам портофел шкей, дак и пуй портофел, писти кей, оскобылцы и шосыкичи, старуши нос. Мади парти, стал ламаса, ну стал ламаса, держа треф имеет, то ли. Кыт ту платеш, лактор. Секретара капричуа, секретара, ну штим, че он сам. Астакари, постряза секретили, дяста схема, секрет. Are секреты, да капричоса для пиццы, и плачи пицца капричоса, что ли его инвиты? Хай кумини лочевала пицца, майди парк. Кыти фети сыпать им клип, отзвезут привиря. Блин, ну и таца он куда-то, аста требует для причат. Як это из, ну и семенький диоки тирок. Кум диенторса напой, як это из оки я причат. Волпайки одевараты, кумар спуни толи. Майди парти. Опа, аича, яры требу КСВ корректет, смадук я он жос, шеф ла фабрика дизавади, буны глума, причем, унди то ли у ГСТШа декорации. Даю с Молдаваня шины к нам, да не к нам, шагиню дух, ТТЦУА СП Фейсбук, да у меня урмадук, шиел для кассы. Стоп, прибили версурь, но и не рункем дюдатен еу лирик. То ли друга, але турде присупун ю приятен, де катарама, спуни еу с молдован шиника нам тет дзюа пи фейсбук. Нечня рукем он драма он и ум кари ну ари пуцине, да, ну ари мульти богатцы, ну ари часурка ла Владимир Чеботарь, дар степи фейсбук, неч держа бун результат. Пи фейсбук чифач луме, читешти, дичел ну исти богат. Бенешти да богат суфлетешти, пин только читешти, ждин уоки, судучин кап, дадин кап, ин суфлет. Орной ведем, где на часто имаджини, кто ли друга, ари... Ну блин, ну ведет все бой. Ари суфлет, так как тот он жура, стоит есть и суфлет. Сунуком аспунет сканари. Майди парти, то ли? Опа-опа, инко драмы. Пикапу луй блестему указут. Дичел сперек и ешиндин фейсбук. Ва опцини чува результат, сей кичи чува пикуады. Ной энцеледжим, ка то ли другарю малформация лакок, чис шапари куады. Держа есть у драмы. Шиел тот уж ну опцини чест результат. Ня рункем ин алтым мизансчены. Дичком ведется еще грунт пижос. Тоту страшник, до якторя, ментицева декарте лустендалу, рошуш негру, айчи видем, айчи негру пикура, алп пикамаши, алп панталон, ши, рошу лаковцы, албастур ла панталон. Вот это жок хроматик, а? Фрумос огандит дизайнеру клипу. Yes, виверицы ли вин, брат? Я вот здесь фарти буна ремарка. Вин виверицы ли? Что до починой чти мачес вин виверицы ли? До подкариной кредин канцеледжим чува на артаста. А пари вечина, кари висязала, в принципе, калал. Ши... Але турди вечина не грица. Чи не есть и не грица, пробабил есть и он актор, костумат. Потому что, ну что, так то лишь перминтя баниш и день маленький. Ущиге, так и то ли шор. Ческриявич. Драч приятень, фарти молцен, сдержа курджим приму минута клипулы. Пуцин чем целечим, дарно не дем самок и е профун. Уна, дом виверицы. А эти, да чини, дом, ну че, пазник ди виверицы, ну, нос нафос презентат, ну, хватит со презентим. Брату Жорелу, а, честный брат уж, чичи фратили луй, ну, кредянка приятен, если фратили, сведет, дупа, мынь, амбия удоу, мынь, респектив самоны. Даю братану сын потрибы, ой, пацан, я у... А, со сто, паца узыт, фратили лпрувак и лабы ут, ничего бровака, да ел защи, ну, ее респект собор октобер, ее сын потрибы, браво, Толи, модел, ты, братинерет. Хоп, Вини брату Жора живрео пиве,
даю братану сын по три в. Ой, пацан, я у ништи подружили, конечно, флоришели. Ништи подружили, конечно, флоришели. Фуарки фурмоз, а цинцит вибрат он в очи. Самый на пуцинку Карлос Дримс. Це не смітить його рем'я, войнацьки резут. Осе він на тімпу, що са флац. Осе відється місюнді інвестигаці. Після чин зеч, після чин суті дянь. То ли друга істі Карлос Дрімз. Та це волову. Старий мандріелі, пістом може любов. Лори плак, машинелі, мерчедесу, ші БМВ, урілі, кяршин, ламбургіні, гіні, вей. Діч пуна кума, хай сиді сінем піктура. Un bărbat cu o dramă care îi crește coade, așteaptă ceva să-i chice, stă pe Facebook, iese în drum, iese la o terasă, nimic nu-i chică pe coade, după asta vine fratele, îi propune de băut, el zice nu, dar el cu padrugele mândri ele. Cum așa se învârtește, ați înțeles schema? Dacă ai răbdare și nu bei alcool, ar fi posibil ca în viața ta să apară bivirițele. Gândește, drag băiat, dacă tu acum în vâltoarea pubertății ти збац, що спуй, вау, варікум сам приєтін, і я какум моделу, то лі друга. Ах, че бун я армесару, ласпуса часто домнішари. Чудат, ваки ям везут, віверіці ям везут, армесар нам везут, дар штімка єсті бун. Кум кредит, чині єсті армесару. Чини ди крепости армасар, воин целеджит кыт сенс богатыч. Йоша детари регрет, кам интрат ше пи ютуба, интрат ма уйтат, я когда ковидет живой. Тацвач пи конту луй, гадит се видем, а кумаре пижор. Асте конту то ли друга пи ютуб. Видео а фост пус шапти ори норме, шабя до, ну абя, дой кей. Кей, ин инглез инсамны кей, адика кейица дела миллион. Кудоуми инчепи миллион. Ну, чи не пуни дизлайк, бе, утац. Я ребди, я осы пуни, экземплу, лайк, шо соскрив, ши комментарий. Ну, плай, ну, пентру чи уры, браво. Пентру, кураж. Кураж, коррект ам скрис, кураж. Аша, ам скрис, коммент, лайк. Вендем шипивой, мим пари рэу колуме, ну, а причазы. Арта, не торчи му напойла комментарий, аша дар. То ли тирок румос. Континью. Я у ништи подружили, каништи флоришели, шо старый мандриели, пестом ожелу гол, лори плак, машинели, мерчедесу, ши БМВ, урили, кяршин, ламбургини, гини, вей. Вой требу соведеться, астадичин моменту, кари то ли друга, зичи кафетели, сын кустомаку, гол, шо лори плак, машинели. Штиц, лейфами, да фетели нцелек, майбини, дикат саманынка, кан эксперимент учал, дикат саманынка, кума, а часто печенюшка. Мабини и вестескан вейторуме. Мабини плаче машина. Пендру кайку машина ел. Каштиган вейтор интим. Дика цеманынча кума. Фарти браво. Ша чест ух скрис пе партия интерьюара а печерушулы. Ну а ич тот он трек. А чест ух энсям нануал чува декит. Калуй тот и естефами. Дичел истинтрунгинт куфетеле. То ли те сусцинем. Хайдет са флэм, чал чего путем са дискуперим, он дар 3 минуты де видео. Чепун я армасару. Ай че манкарейка себе, невина. Зоите лапурча луши ку критич деструктиве, ну конструктиве ше и видеош кови ци-ци-ци-ци смайлик, смайлик, смайлик. Сау, жематать иди смайлик, парантезы, парантезы, парантезы. Драч, претень, ну найкум сну вес, к ному эста соскунди на диурат дженю, серьез. Че метафору фрумуаса дикаел, кашку мы штит сын тварти муцуами, кари комментязы урыт, ди экземплу мей чинева удаты мя спус. Хей, мяй парут май мускулос ин видео де кэтэн вяцы, мя спусу фату дат, мя комментат. Ну, пи Фейсбук, да пурсимплу мя спус, шти циран ту нерек, шти зачи мяй парут. Ши ё ма супарат, ши ё я спус ту иш пурчилуш конструктив со деструктив. Ши ян дат чан гасып, не дат изводится аша пи фаца сама нынче. Кум си зэк, а ста пустр спусу мяй в дирекции, ну супер испер. Опа, шаичи эйнкову фигуру дистил, я пурашил плейбой. Фильм остай плин де персонажи. Персонажи личи дреб, ну ка пото дезволтари, дим пунг дери лирик, дим пунг дери епик, дар, ну чел пцем не дем самака еле экзист, астай джайпи. Бравер.
bravo, frumos. Mai am uneori o plăcere mare să mă duc la nunți, să trag o cântare, să dansează lumea, să spargă pahare împreună cu nonul și cu... Ok, prieteni, până acum noi avem un bărbat îndurerat care stă acasă pe Facebook, care crește o coadă, pe ca această coadă nimic nu chică. El este ademenit de fratele lui să bea alcool, renunță, după asta întâlnește niște fete mândre care sunt flămânde, cărora le plac mașinele de trei tipuri, Mercedes, BMW, Lamborghini. Și acum el zice că lui place să facă o cântare pe la nuntă. În timp ce el zice că lui place cântare pe la nuntă, el într-un fel face transpoziția asta dintre el, care muncitor, a renunțat la bogății, a renunțat la mâncare, la băutură, dar fratele lui, un risipitor, uitați-vă ce face, bagă banana cu humus în gură la fetiță care a apreciat armăsarul. Fetiția place armăsarul, fetiția place banana. Armăsarul înseamnă carne de cal, proteine, banana înseamnă potasiu și glucide. Bravo! Frumoasă metaforă, dar mai departe unde se ajunge? Mai departe unde se ajunge dacă toate pasiunile astea strecătoare? Dar toli ne arată că trebuie de gândit la viitor. Bravo! Moldoveni să și noi la suflet buni, la neca și rele, numai nu la mese grele. Chinația noastră e numai tu și unită, când te-aștept pe tăți o masă plină care e plătită. Turbat muzon, brătușca, moldavușca. Foarte frumos! Ați auzit ce frumos! Noi suntem uniți doar atunci când avem masă plină. Treziți-vă din acest vis, moldoveni! Poziția civică pe care o are acest artist, este posibil de imediat. Acum, într-o perioadă în care așa de fierbințel nu ne uităm la societatea noastră care pierde hribetul la artiști, apare Toli Druga, singur, mohicanul, care stă în fața acestor mari probleme a societății noastre. Și ne îndeamnă să ne trezim pe noi, spiriduș, dar spiriduș ăsta ce? Asta ceva micuț, dar Toli ăsta ce? Asta ceva mare, bravo! Uite, deja două fate preferă banana în loc să gândească la viitor. Ой, ce bun efect, așa ați observat? Stați, unde ai dispărut? Ați observat efectul ăsta ce frumos? Cu, ca și cum mașina se spală singură pe ea, frumos aici. Haide mai cântă. Ei, duci, taman acum tărmăzești. Blin, taman acum tărmăzești, ce cu tine, mă? Tfu, eu, mă, eu. Alo? Ну, че înseamnă asta, блин, am vrut să fac live, uite, copul. Nu știu, voi mai vedeți, mă auziți, dar computerul nu răspunde, acum tărmăzești. Ar fi amuzant. Poate Toli mă sună. Ну, блин, ну, nu mă trăda, te rog. Eca ce înseamnă. Nvidia, da? Haide, mă, odată, te rog, frumos. Hai, întoarce-te. Vorbești. Ui, bratușca, tușca, ne se rupi rățușca, plesnești catușca, când am tras un fum, am crezut că trag din tun. Wow! Ce? Când am tras un fum, am crezut că trag din tun. Deci pe final, totuși, Toli se dede pasiunii. Toli cade în ispite? Ce înseamnă ha-ha-ha? Eu încă înapoi. Eu nu văd aici niciun ha-ha-ha. Eu văd... Eu văd ha. Eu văd ha. Uite ce? Ha. Ha. Ха-ха? Да ну вот ха-ха-ха. Ну целек то ли, че сямны? Да я ус молдаваня, ши не к нам. Да не к нам, ши гинё дух. Та ты дзуа из пи фейсбук. Да у не урма дух, ши ел для кассы. Мам бортес не цел, пела о террасы. Паты ня кика, шева, гратис пи квад. Да ну саши дин урок, ой, супер, супер. Пикап у не областям, он постоянно указывает. Deci noi ne întoarcem circular, ne întoarcem într-un fel la primele versuri din cântec. Smoldovan, Nicunam, stau pe Facebook, deci în aceeași condiții rămâne Toli. De ce? Pentru că el a căzut în ispită, pentru că el a tras din fum și a spus ha-ha-ha, ha-ha-ha-ha, iată aici a spus ha-ha-ha. Cui trebuie, Toli? Până acum erai model, model, dar ca la Dostoievski, blin, tu ai de toate în viață, tot ce e mai bun, ai toată calmitatea spiritului și sufletului. Și tu caz în hell, iar, știu li? O terasă, poate ne-a chica ceva gratis pe coadă, dar nu s-așa din norocos de când eu m-a născut. Parcă pe capul ne-o blăstămul, pasta ea n-a ocazut.
варті симпатії. Дупа нопць не дурміті, дупа армасар бун, дупа банані манкаті, трей феті лакамін, се трезеск, шсегандецка шигеля у казута не спіті. Єлін континуарі сен фламынді, опа, да кліпу се терміна ку опісікуцца. Дічевім трей феті, шо опісікуцца. Йо шанцаліджі, пентру чей кариконоскі інглеза сфі, трей феті, шо трей опісікуцца. Да, іді, знай, паті, екзіста, шо чеваку лыка цыка, шо нтрем акола, унді нар требуй са інтрем. Йо бряву пуцин сементург. La primul meu comentariu, la primul meu îndemn, dragi prieteni, vă rog frumos să mergeți pe YouTube-uri, acolo pe internet totul este gratuit, vă rog frumos pur și simplu să faceți un bine acestei planete și pentru 5 minute, nu ладно, pentru 3.39, să uitați puțin de politică și să vă amintiți că există și valori în viața asta, și valori, valori care ceva totuși pe noi ne învață, undeva totuși pe noi ne îndeamnă. Sper că cu ceva măcar v-a ajutat acest comentariu și dacă nu v-a ajutat, dați voi de știre cum altfel se poate de apreciat asta. Eu mi-am propus să fac un experiment să văd dacă ad hoc, acum repejor, vă spun că am primit notificare despre această emisiune pe ultima 100 de metri. Andrei Bolocan trebuia să facă interviu live cu Andrei Năstase. Andrei Năstase, zic, stai, scuze, să lipești cruce aici cu scotch, nu pot. Zic, ok, încotradare, nu nicio problemă, nu prima dată, zice, nu e ca Federația Moldovenească de fotbal, zice, te iert, știi? Da, cu toli druga, конечно, известия asta care am primit-o, zic, nu pot să o țin doar pentru mine. Care este fragmentul vostru preferat din clip? Care este screenshot-ul vostru preferat din clip? O, cărniță sau ups, bucușoara sau vacas care spune mu ce figňa? Dați, vă rog, de știre în comentariu, aș aprecia input-ul vostru calitativ la acest videoclip. Și acum, dacă îmi permiteți, eu vreau să încerc, din răsputere, să-l telefonăm pe Toli, poate el este activ. Poate reușim să dăm de dânsul acum, în această seară. Vă spun, nu l-am anunțat, nu l-am prevenit, dar poate reușesc să vorbesc cu Anatol. A, nu pare să răspunde. Nu știu, poate e ocupat. Stați un pic. Haideți încă o dată. Încercăm norocul, cum s-ar zice. Dacă nu ne merge, nu ne merge. Alo, Anatol? Alo? Alo? Blin. Parcă a arătat connecting, dar s-a întrerupt. Ce s-a întâmplat? Alo? Alo, Anatol, ai internet? Pornește camera, ce-i seara la tine? Unde ești? Cu fetele la Caroș sau ce? Nu se aude nimic. Haideți încă o dată să încercăm. Redial. Alo? Alo, Anatol? Блин, se vede cum omul răspunde, se vede acolo un contur, dar e ce el nu vorbește cu noi? Anatol, un sunet, te rog, scoate, ca lumea să vadă că tu ești ok. Ne urmăresc acum 12 oameni. Anatol! Блин, ну eu же ved că tu mă vezi. Anatol, răspunde. Блин, ну ce... Dați-mi de știri în comentariu, cum crezi? Să mă insist încă o dată, să mă insist sau nu? Anatol, ce faci? Mulci vaca, ce faci cu armasarul, ce faci cu banana, povestește. Блин, ну я же ведка тумовец, я веду он контура кола, чува, ну. Да, я кредям к игре удержунс на Андрея Настаса, дар апарент шела на тол игре удержунс, ну штю. Пати им суджерат свой контакт, ну штю, печенец май пати десунат лао раста, кас не экспричи, Стивен Спилберг тачи. Анатол, а мазит он сунет, де, порнешти выключателю лалумины. Алло. Ну блин, ну уйти суть иди вамень в это на толку, ту ешь куной, ну. Ну чи мур-мур, осточини мотану. Блин, ну соведи, Анатол, я ум кидри чептору, да суштей каста, ультима шансы. Я номер пан ла 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Анатол.
13 ce știi mai sună dată, pentru că mie îmi pasă de ceea ce tu crezi. Încă o dată te mai sună, îl mai sună dată pe Anatol, redial. Măcar cu voce. Регрет. Анатол, распусть! Сведи лумины держа рошие, чего? Анатол! Распунди тирог, кто ты лумин, веди лумина! Анатол, то ты царь, куво кипиной, тирог, он сунет, он кувынт, о силабы, спуни тирог кувынту, о-о-о, Сау-му-му-му, чува, дин клип. Анкис. Претин, я кредка, если я причат, что вы путец рекунаште, с вами сидец мартури мей, к ноям и черкат дин респутель. Седем де Анатол. Am încercat să vorbim, am încercat să legăm o legătură, dar din păcate e mai ușor în secolul nostru să legi o legătură de usturoi decât o legătură cu un artist. Și noi înțelegem că după asemenea manifest, după asemenea clip, după asemenea mesaj, nu orice artist încă mai poate vorbi. Ca după o lansare de carte, ca după o lansare de cântec, foarte mulți artiști vorbesc despre un gol pe care îl trăiesc, pentru că au scos din ei ce e mai bun și acum... E timpul să realimenteze. Haideți împreună să-i dorim o doză de cărniță, niște potasiu, niște humus, ca să aibă în continuare inspirație să creeze. Dacă nu creează candidații la electorale, blin, putoarele putorilor nu creează niciun clip de care am putea să ne pricolim, măcar cu artiștii să stăm de vorbă, dar nici cu artiștii nu poți. Dragi prieteni, un like, un share la acest video nu vă costă nimic. Apăsați butonul like, dar o singură dată, nu de două ori. Că dacă apeși de două ori, primul like se duce și atunci un like plus a doilea like, zero like. Așa o zis Zuckerberg. Pe final, dacă nu mă credeți, eu am căutat din răsputeri clipuri cu candidați. Numai Ivan Ceban creează ceva. Dar el e foarte serios, familist, merge pe carosabil, nu se teme de marșuci. Și am găsit o singură pagină, blin, am zis, asta e Cosmos, nu pot să nu vă arăt. Poate ați văzut voi această pagină, poate nu. Se cheamă campania Zâmbește că e gratis. Cum s-ar zice, atenție, toli druga. Uitați-vă ce concurență există în Republica Moldova. Cântec electoral. Deci un candidat la primărie Chișinău scoate pe pagina lui. Oh my god, cine sună? Cine sună? Stați un pic, stai un pic, Toli. Da, answer, answer, așa. Stați un pic, prieteni, am întrerupt. Toli, alo? Salut. Salut, Anatol. Chemați toți prietenii, Anatol cu noi. Și numai cu voi, da. Salut, Anatol! Stai un pic să-ți pun să ai o imagine bună pe ecran la emisiunea Lumina. Doar un clip, Anatol, să facă aici ceva mai bun așa. Așa, încearcă să... Andriușa, uite cât lumina am eu aici. E foarte frumoasă lumină, dar încearcă să o acoperi, că orbește. Stai că acum iar e negru, ce ai pus pe ecran? Așa, încearcă să nu tremuri cu camera, că pe oameni doare capul. Anatol! Spune-te, rog frumos, ce te-a inspirat la creația acestui clip? Cum a venit ideea? Sunt multe de vorbit la chestia asta, dar o să dăm mai multe detalii în cadrul unor emisiuni, anumite emisiuni. Dar uite, eu am remarcat mai multe motive. Tu ai vorbit despre sărăcie, bani, Facebook, fete care iubesc mașini, dar sunt flămânde. Ce anume te deranjează la moment în societate moldovenească? Mă deranjează că unii oameni, de exemplu, cum ești și tu, te modifici în alt fel de personaj, numai să nu fii omul care eu te știu personal. Toli, eu ce vorbești? Eu îți arăt pașaportul sau ce? Eu sunt Fedot Berșteni! Eu de 40 de ani sunt Fedot Berșteni! Ce vorbești tu?
Drept cine tu mă știi? Toli, răspunde-te, rog frumos, la întrebare. Hai să facem interviu, dar fără insulte. Noi vorbim de clip, nu vorbim de persoane. Spune-mi, te rog frumos. O, arată, arată portretul din spate. Cine acolo? Mai sus, mai sus, mai sus. Cine asta? Eu. Interpretul Adi? Spielberg. Spielberg? Asta nu-i Spielberg. Poate doar când era mai tânăr. Până la operație. Anatol, uite, am foarte multe întrebări. Sunt foarte mulți spectatori care se întreabă cum tu ai reușit să aduni atâți actori într-un timp atât de scurt, într-un clip. Spune-te, rog frumos. Dar nu-i timp atât de scurt. E un timp foarte mult gândit. E 2 ani de zile gândit chestia asta. Tu ai lucrat 2 ani la acest clip? 2 ani s-au gândit, s-au vorbit cu lumea, s-au negociat, la început trebuie să fie un duet, pe urmă s-au, tot așa mai departe, s-au dezbătut ideea cu duet, pentru că... Stai puțin, te-a refuzat cineva din interpreții noștri, bărbat sau femeie? Nu trebuie să mă refuze nimic, pentru că el a venit la mine să fac un duet. Un bărbat a venit la tine? Poftim? Un interpret cunoscut de la noi? Nu-i cunoscut. E un băiat care mi-a spus la un moment oricare că cineva i-a cerut foarte mult pe o piesă. A venit odată o arvonă, pe urmă îmi spune că nu a mai primit salariu din Italia, nu mai primit salariu și adică el se răzgândește și cere arvona înapoi. Și aici mai poți să cu 2 oameni, așa, 3 oameni din total în păstă așa chestie. Stai puțin, Toli, puțin însă încurcat. Sunt niște oameni care... S-au dat bani după asta, le-au cerut înapoi? Da, a achitat o arvonă, o persoană, dar înainte de persoana asta mai e avut niște cazuri când cineva dă arvona pe urmă cere înapoi, dar probabil oamenii nu știu că arvona... Dar ce are asta înapoi, cu da. Clipul? Ce legătură are cu clipul? Te-a refuzat cineva să cânți în clip? Asta ai spus. Nu m-a refuzat nimeni, Andrei. Tu încurci una cu alta. Iarăși tu încurci, am spus Andrei, loc de Fedo, da, ladna. Uite, Toli, dar spune-te rog frumos, care a fost bugetul acestui videoclip? Un lucru care e spiritual și te motivează, nu cred că are o valoare, indiferent cât ar costa. Foarte corect spui. Dar spune-mi, actorii pe care îi vedem în clip au fost plătiți? O să-i întrebi și dacă-s plătiți sau nu. Bun, dar tu cunoști cine s-a ocupat de logistică sau tu ai echipa ta de producție? Probabil sunt multe de vorbit, dar nu cred că o să le pot povesti în sala asta. Da, repede, doar pe scurt, pe scurt. Toli, acum suntem în campanie electorală pentru locale. Tu ai reședință la Chișinău? Logic. Cum logic? Cine știe? Poate la Monaco. Dar spune-mi, cu cine vei vota în primul tur acum? E greu de vorbit. Încă n-ai decis. Nu că n-am decis, eu am pierdut și speranțele în oamenii care îi susțineai tu până acum. Și eu i-am susținut. Punct. Bun, dar sunt alți oameni buni pe care se poate de susținut. Acum au apărut pe scenă mulți. Mai sunt care au niște viziuni cât de cât ca lacrima parțial, dar nu total. Bun, dar Toli, tu și în clipul tău ai spus, nimeni nu-i perfect, tu l-ai văzut. Chiar și fratele tău, care ți-i frate, ți-a propus să bei. Și după asta era cu altă fată, cu banana în gură. Ți pare normal? De la politică iar sari la alte situații. Te interesează politica sau te interesează videoclipul, să-ți dau răspuns? Nu, eu vreau să fac legătura, pentru că eu cred că acest clip va fi foarte mult subapreciat de oameni. Dar tu ai băgat în el mult sens. Și mi-e curios cum de făcut așa, ca mai multă lume să audă și să înțeleagă asta. Problema e în felul următor, că în politica asta noastră tot e un sex oarecare, da? Sex! Corect. Și ce se întâmplă la ora actuală, dreapta cu stânga, stânga cu dreapta, știi, un fel de, îi pun un băț la mâna dreaptă și îi pun un băț la mâna stângă. Asta e foarte corect. Eu nimic n-am înțeles, dar sunt de acord, dar ce ai în vedere? Am în vedere că numai unirea mai poate salva de oligarhi și de lupi care au blană în spatele lor. Unirea? Unirea înseamnă că cu cine? Cu România. A, dar stai puțin, dar tu ai spus că pe moldovenii unește când masa e plină. Dar pe românci unește. De la politic sare în altă parte deja. Nu, dar mie mi se pare important să legăm cu ceea ce tu crezi. Eu așa pe compartimente, Andruță. Compartimente. Păi, dar tu în clip ai spus ceea ce crezi, e adevărat?
Dar nu e așa că pe moldoveni numai la masa plină stăți cu frații tăi și surorile tăi. Nu, eu nu cunosc. Eu personal, eu din Rusia, de asta nu cunosc cum sunt moldovenii, dar să întreb pe cei cunoscuți. Mâine îi spui că ești din Tokyo sau din Togo. Nu, fratele meu, Jorelu, de acolo. Dar ascultă, Toli, pe final, câte banane au avut de suferit pentru acest videoclip? Până la 3 kg maxim. Atâta potasiu ați băgat în fetele cele? Și numai asta te interesează, dar tu n-ai văzut că pe lângă banane mai există și alte chestii acolo? Ei, nu știu, Mercedes-ul e tău, de asta nu te întreb cât costă. Nu de Mercedes, că nu avem noi Mercedes-uri. Noi suntem oameni de la țară, cu setele în mână, suntem fedoți. N-avem noi bani de Mercedes-uri. Dar ce trebuie de remarcat? Spune, poate ceva mi-a scăpat. Ce trebuie de remarcat în clip? Pe bananele cele, n-ai văzut nimic acolo? Pe banane? Da. Humus sau ce era? Frișcă. Frișcă? Multă frișcă s-a cheltuit și acolo. Dar frișcă vine de la lapte, dar laptele ăsta ce-i? Asta e țâța de la vacă, deci totul făcut reciclabil. Bio. Bio, foarte frumos. Suntem produs autohton, nu? Foarte, foarte, foarte frumos. Toli, eu tare îți mulțumesc. Dacă tu ai un mesaj de transmis la cei care ne urmăresc acum, gen ce ar putea ei să facă cu vorbele din clipul tău, cu screenshot-urile la clipul tău, cum mai departe de dus acest mesaj în lume, ai oportunitatea să vorbești. Iată acum te ascultă 830 de oameni. Uite care e situația. Eu totuși vreau să produc odată o schimbare și schimbarea... Cred că mesajul ar trebui să-l iei în felul următor. Sunt multe mesaje aici de luat, dar cel mai principal mesaj care ar trebui să-l iei să nu se mai uite la politica care o face cineva care se duce la Rusia, vine înapoi, iar se duce, iar vine înapoi, stă în Rusia să duce, da? Ar trebui să nu mai voteze steluț și cai verzi păreți, pentru că steluțele astea au rămas doar în fantezia și în mintea bătrânilor naivi care mai sunt ușor de manipulat. Toli, tu vii acum cu un mesaj? Tu vii cu un mesaj împotriva Partidului Socialiștilor? Nu că împotriva, dar eu nu zic să nu trăiască cu rușii bine, să trăiască cu toate țările bine. Dar luând în considerație că românii dau ajutor la copiii de Republica Moldova, dau 50 de euro, echivalentul de lei românești să transforme în euro, echivalentul la 50 de euro. Când Rusia ce dă 10 dolari și atunci trebuie să fie la evidență acolo, la reședință acolo în terasă. Da, Toli, dar Rusia a dat, de exemplu, YouTube-ul în Moldova. YouTube-ul din Rusia e în Moldova. Este Vduți, i-a dat din Rusia. Este Artur Pirașcov, tot gratis pe YouTube. Ce asta, nu trebuie apreciat? Da, astea sunt glumele tale specifice al lui Andrușa, Bolocan. Toli, să întrerupe, n-am auzit ce-ai spus la final. Uite, Toli, dacă îmi permiți să trec puțin peste comentarii, poate sunt întrebări de la spectatori, dacă ești de acord să răspunzi. Tax, prieteni, numai fără insulte. Tax, cineva spune vedeta țării, asta e pentru mine, cred că, Toli, mulțumim. Mai departe, spumă de ras, zice Pavel Ciorici. Zice că nu crede că e frișcă, zice că e spumă de ras. Confirm, infirm? Nu e nicio spumă de rasă asta, fiecare cu fanteziile lui deja. Nu poți să bagi spumă de rasă în gură, de acord, să-ți facă rău. Așa, dar Cristian Grigoraș spune, suca cât costă un patron, e bat cine are pușcă? Cristian, asta întrebări la magazinul Cartuș, nu aici, îmi pare rău. Uite că a doua fată iubește banana, câte ele mai sunt încă? Asta sunt comentarii despre clip. Dacă aveți întrebări exclusive la Toli, acum aveți șansa să le spuneți în comentarii. Toli, dar spune-mi, te rog frumos. Am văzut o metaforă în clip cu purcelușii care sunt hrăniți. Probabil e o aluzie la cei care comentează negativ creațiile tale, da? Dar nu numai creațiile mele, dar orice creație. Tu și faci și tot creații, oricine în viața asta, chiar și munca e o creație, da? Cineva e chestia asta ca fiind o distracție. Asta nu e o distracție ceea ce fac eu. Asta e o muncă foarte asiduă și în primul rând ceea ce faci tu, umor sau ce mai faci acolo, publicitate, tot așa mai departe. Asta tot e o muncă care nu peste noapte naști un public foarte larg și nu peste noapte strângi un auditoriu așa din senin și pune niște idei pur și simplu așa. Să luăm așa un caz, da? Dacă vrei să mă auzi. Spune. Să luăm așa un caz, îmbraci un ciorap pe un picior la un om, o să ai așa
bombă cum a fost la mine în 2016, nu o să fie așa ceva. Pentru că la mine eu gândesc înainte de a face o chestie. Nu contează, că nimeni n-a să placă nimeni la nimeni. Stop, Toli, eu nu știu dacă asta a răsunat vreodată în spațiu public. Deci tu ai planificat să apari cu ciorapul un rupt? Acolo nu era rupt, că dacă era rupt, eu am făcut într-așa mod ca oamenii să creadă așa ceva. Tu ai făcut la montaj, ai rupt ciorapul la montaj? Nu. A fost o chestiune care oamenii special au fost duși în eroare ca să înțeleagă că e rupt, dacă n-au dat zoom pe TV, n-au mai putut demonstra că e rupt sau nu. Блин, мне и дату идеи. Слушай, хай дупастам привата с имламурешки. Вот тоже вряд ли сам мой мулцы спектаторь. Толи, уйти, пати матинка, мой сын комментарий. Он боят Марин, тен тряба кинд ма деблокези. Это апропо де чей, кари провал комментяз негатив. Ты блокат луми вредата пи Фейсбук? Ла мини плина листа ку блэклист. Блэклист ку листы. Блин, Да, дичи, ты крест, что лумя не мерит он лок в фейсбуку тэу, соком, сави, кяр тяу инсултат? Ну, пур симплю, нам кэнц читеск ништи магари ди джену, кари ии ар требуи скрит, ши, де факт, политичене, ну, персоане ка мини, кари ю ну льеу дин фарфурии. Логик, ну? Сау птини. Tu nu iei din farfurie nimănui, eu nu iau din farfurie nimănui. Are cineva plăcere să apropie de mine, să mă mulțumească o chestie sau să mă invite la un eveniment? Ok. Nu are plăcere, Dumnezeu tine omule, stai liniștit acolo, asta stai zic și eu. Comenta. Asta zic și eu, Toli, dar spune-mi, tu nu ești căsătorit, n-ai copii? Nu-s căsătorit. De copii nu spui nimic. Dar n-am nici copii. Nici copii. Pentru că nu pot să las copiii pe drumuri, făcând copii cu mame diferite. Dar fă cu aceeași mamă, nu trebuie diferite. Mai sunt și oameni care nu prea au bunul simț omenesc sau creștinitatea, de care ar trebui să aibă nevoie un om care merge pe stradă și mai are frică de Dumnezeu și fac copii cu diferite mame. A, am auzit de ăștia. Da, ладно, sugeți bun, lui bate meu. Ascultă, Toli, aici mai este o întrebare. Ce semnificație are pisica de la finalul clipului? Știi cum se spune la pisică în engleză? Cum? La pisică în engleză, știi cum se spune? Cat. Cat, corect. Dar cat înseamnă în engleză ce? Ce și înseamnă? Pussy, adică organ de jucat muzică noaptea. Sau silut cuță, cum spunem noi. Толи, tu ai făcut vreo aluzie la că femeile zviclene ca pisicile? Și așa este variantă. Mai sunt alte variante. Variante, dar așa ușor, și asta e una din ele. Îți dau crezare. Nu odată femeile spun una, dar fac două. Uite. Sau spun una și fac niciuna. Exact, așa sunt femeile. Nu degeaba asta e personajul tău, spune o cărniță. Ele sunt tari viclene. Hai să-ți spun o chestiune. Noi bărbații mai suntem cum mai suntem. Poate suntem ca niște cățănuși de ăștia, uneori ușor de manipulat, uneori deloc, uneori parțial de manipulat suntem buni. Sau suntem în stare să fim manipulați dacă vrem noi. Personal mie și singur îmi place să manipulez, dacă sincer, așa că sunt de acord. Bun, eu știu că tu ești numărul unu la categoria în cauză. Mai este o situație. Femeia cum noi aruncau tot în copt, cade, în lăbuț. Asta e drept. Asta e drept. Eu odată am aruncat o femeie, eram la Țipova. Și-o căzut nicio așa sănătoasă până acum. Mai păstrăim legătură. Uite, Toli, încă o întrebare, poate mai sunt. Mor de râs, nu trebuie, prieteni. Tax. Featuring-uri, colaborări cu alți artiști, pregătești? S-ar putea să nasc și numai decât cu artiști sau? Nu, toți cu oameni de la început de cale. Da, cu oameni la început de cale, care tot sunt wannabe artiști, dar pregătești ceva, duieturi? Sunt propuneri, dar până la asta mă gândesc încă. Aha, uite, nu știu dacă asta e întrebare sau afirmație, dar Sergiu spune, are ex-prietenă? Dar poate trebuie de întrebat dacă are prietenă, ce înseamnă asta? Da, este așa ceva. Ai prietenă sau ex-prietenă? Actuală. Actual prietenă. Dar cum se uită ea la faptul că tu te-ai filmat într-un clip cu atâtea domnișoare acolo, inclusiv banane? Eu dacă îți dau multe detalii, tu stai cu niște urechi lungi și lumea tot așa stai, cu niște urechi lungi.
Dar nu vreau să-i, nu vreau să-i fac să moară din invidie pe băieții ăștia sau pe fetele astea care dau așa întrebări. Nu, dar bine, tac din gură, nu mai spun multe detalii, că viața personală e foarte dulce. Și trebuie de păzit, aici îți dau crezare. Uite, lumea zice cu Johnny Davis duet. Ei, nu știu dacă asta e bună propunere. Totuși, Johnny Davis la dânsul alt stil, la dânsul mai mult e rock, balade rock, la tine mai mult hip-hop. Toli, ne mai întreabă cineva de unde așa chepcă, să mă ierți de expresie, pizdoase. Am niște fani care dau anumite cadouri la un moment dat, când vine și o zi de dispoziție la mine. Asta e super, Toli, dar apropo, dacă sunt oameni care vor să strâmate ceva, e că mie tot vin propuneri, eu am fost la vreo 2-3 spectacole cu Fidot, cu Andrei am fost și mie lumea îmi dădea un cășcăvăluț, un cărnăcior, că acasă n-am voie. Ție, ai vreo adresă unde ție lumea ar putea să-ți trimită cadouri? Nu, cu mine oamenii care îi cunosc mai apropiați, cu aceștia sunt legătură, dar cu oameni străini cam mă strădui să-i scanez mult și bine. Pentru că chestia asta, dacă mi-o dat-o cineva pe mână, eu nu trebuie să o refuz. Pentru că dacă o refuzam, zbura de la etajul cu tare în jos. Și pe urmă, duș o caută. Eu n-am putut să accept așa cadouri. Ce să fac? Dacă asta e situația. Toli, eu tot așa să îndrăznesc să cer o precizare. Tu ai arătat un braslet pentru care cineva s-a aruncat de la balcon? Poți să... Nu, am arătat un braslet care cineva mi l-a făcut cadou. Și de ce înseamnă aruncat de la balcon? Asta e de aur? Aur turcesc sau... Bulgăriți. Nu e niciun turcesc, e aur italian. Ce serie? 585, asta e 585, asta e acum și-ți spun și serie. 700... Șapte cincizeci, asta eu am văzut că e seamănă cu 750. Eu mă întrebam dacă 83 sau 50. Toli, din suflet îți mulțumesc tot ce ai răspuns. Ai aprins lumina, cum s-ar zice, în această găoace a artei. Mulțumim că ai oferit șansa ca acest videoclip să fie gratuit pe internet, dar nu cu bani pe Vimeo undeva. Îți dorim numai succesă și sincer, acum fără mești, fără cușme, eu, ca Fido Bernstein, sincer te susțin și vreau tu să mai creezi. Poate și mai bun decât ai creat, poate și mai lung, și mai mult timp să investești, dar să scoți ceva frumos, care să placă oamenilor, urechilor și, de ce nu, femeilor lor. Eu nu mă strădui, Andrei, să spui că ești Fidot, pentru mine totuși ești Andrei. Poate Fidot e pseudonimul tău. Problema între așa e că eu nu mă strădui să fiu ideal, pentru că fugărindu-te după ideal, la un moment dat s-ar putea să te împiedici de eșecuri. Foarte corect spui. Vreau să mă fugăresc după ce și sunt eu în realitate. Nu mă fugăresc după idealuri, după alte chestii de astea care, nu știu cum, la mine un fel muzică e gândită, un fel de fantasy Carlos Dreams, știi? Asta e, eu asta vreau să spun, nu era pe limbă. E un fel de, da, e un fel de mix, fantasy Carlos Dreams, eu am simțit asta. Hip-hop, pop, e fain. Toli, îți mulțumesc încă o dată, o seară liniștită ție. Dacă ceva trebuie de promovat, de aruncat, îmi scrii, bine? De exemplu, de promovat, de aruncat. Nu, dacă de aruncat la balcon, dar dacă de promovat un videoclip, dacă mai scot ceva, îmi scrii în direct, eu mereu răspund. Eu folosesc contul lui Andrei pe Facebook. De tine, cum? Eu folosesc contul lui Andrei pe Facebook, dar dacă îi scrie, el o să-mi transmită. Am înțeles, da. Frumoasă glumă. Îmi pare rău că până acum n-ai înțeles, nu, chiar e realitate. Eu înțeleg că tu refuzi să mă numești Fidot, dar Fidot e numele meu în viață. Dar profesoara de muzică tot nu îmi spunea niciodată Fidot, îmi spunea Igor până în clasa nouă. Pe urmă au dat-o afară. Mi-a arată vreo identitate de asta care e fals, poate, creată. Blin, mai că asta am uși să arăt pașaportul meu. Deci, asta e pașaportul meu? Vezi, aici tot scrie clar, vezi? Numele, prenumele, data. Nu se vede nimic. Înseamnă că ceva rău cu semnalul, da? De fapt, asta sunt documentele oficiale. Toli, eu îți mulțumesc încă o dată pentru conversație. O seară liniștită îți doresc. Să arăt și eu buletinul meu. Nu, deja e suficient. Eu pur și simplu n-am balcon și... Nu, Toli, asta e celuloză, asta nu e buletin. Te-am cuprins, o seară liniștită. După emisie ne sunăm și vorbim pe dușam. Bye-bye. Pace, Anatol.
Dragi prieteni, vă mulțumesc tare mult că ați fost alături. Vă mulțumesc pentru întrebări, pentru suport. Vă recomand încă o dată să susțineți tot ce înseamnă arte, tot ce înseamnă pură, tot ce înseamnă arte pură. Eu mă numesc Fedot Bernstein, tocmai ați urmărit emisiunea Lumina, care poate fi susținută pe adresa care vedeți acum pe ecran, patreon.com/Fedot, Fedot în ce înseamnă, că eu am fost la începuturi, eu am pus bazele, Andrei de pasta podhvatil. Sperăm săptămâna viitoare sau poate peste 10 ani tot și Andrei Năstase ne va răspunde la mesaje. Dacă să fie turul 2 la alegeri, poate să îndrăznesc și de ce bani să dau. Așa că speranța, cum să zice, moare, dar ultima. Tare vă cuprind, tare vă mulțumesc. Împărțiți un like la acest video, că nimic nu costă. Lumea trebuie să afle adevărul. Lumea nu trebuie să fie mincinită de candidați electorali. La revedere, vă pup, vă cuprind, haideți deja copiii bine acasă, că ne șezăm, deschidem un calvados și pornim pe trecere. Plecăm pe note pozitive, cum să zice, în acest live. Хуа! Толя Друга Мюзик Продакшн Презенс.